Totul este posibil. La ora actuală totul este propagandă. Creierile sunt spălate și înghițim orice prostie, pentru că măcar întrebarea istoricului nu reușim să o punem. Bă, cui folosește? Cui a folosit tot ce s-a întâmplat? Cui folosește ce declară ăsta că vrea să împacă? Și în clipa în care am răspunsul, nu mai pot fi învins. Deci, armata a fost distrusă prima. În 2007 era rezolvată. S-a trecut la distrugerea sistematică a poliției, a serviciilor de informații și contrainformații din toate structurile. Iar acum ne aflăm din 2018 încoace în faza de distrugere a jandarmilor, care sunt ultimii 28.000 de luptători specializați contra gherilei urbane pe care avem și care deranjează prin grupările mobile, în special prin cea de la Sângiurzul de Mureș, pe unii, ca aia acoperă niște județe cheie. Trebuie să-i desfințăm și pe ăștia, se transformă în civil ca și pe pompieri și pe urmă ne-am liniștit. În paralel se merge pe distrugerea bisericii. Pandemia este excelentă și pentru desfințarea bisericii și a credinței în general. În momentul în care ne-am pierdut și credința și am pierdut și ultimii apărători, vom mai exista ca stat în felul următor. Numai prin taxe, impozite, împrumuturi și amenzi. Poate să existe un stat în astfel de condiții?